Bună ziua! Vă prezentam în clipul anterior că acțiunea Palantir mă aștept să cadă sub nivelul de $20,18, lucru care s-a și confirmat și aveam și un scenariu de buy pregătit pentru acea situație. Acum o să prezentăm lucrurile într-o cu totul altă lumină. Deși prețul a scăzut, acțiunea se află în cadrul unei structuri corective al valului B, iar acest trasaj nu mai este valabil. Așadar, avem o structură ABC cu portocaliu. Momentan, tocmai ce s-a încheiat valul B al acestuia, un expanded flat, și vom avea ca target intermediar nivelul de 20.18, minimul valului A cu portocaliu, iar când va atinge acest nivel, voi asigura la break-even poziția, targetând minimul anului 2021. Eu sunt sell de la nivelul de 22,62. Am avut sell limit și de la 27,54, dar din păcate nu s-a activat. Nici nu am văzut că plecase deja prețul din acel vârf, altfel intram puțin mai repede. Asta e. Este și pentru prima oară când vând o acțiune pe CFD. Sper că v-a plăcut acest clip, până data viitoare vă urez mult succes!